Ea, își doresc părinții, sacrifică și investesc părinții ca și a celorlalți, ceea ce au, chiar dacă țara nu are, neamul de viitorul promovăm la cât o să ne țină puterile. Mulțumesc în primul rând de domnul Rotaru și nu în ultimul rând Societății pentru Cultură și Literatură din Bucovina, Română Bucovina, pentru sprijin. Vom fi bucuroși să fim alături de dumneavoastră ori de câte ori vă doriți să ne vedeți, pentru că acești copii, și nu numai ei, non-stop putem organiza spectacol până la 2-3 ore, ca să noi implicăm din mai mult.
mai ales că în ultimul timp am avut și sprijin de la Primăria Iași și Consiliul Județean Iași. Pe data de 12, 13, 14, în cel mai mult va avea loc ediția 12 a festivalului în grădina Flori Multe. O să vedeți pe acești copii în alte costume, în un set de costume, au nou acum pregătit. Sper eu că atât timp cât acești copii vor cânta și vor simți românește, românismul cernăuți va trăi. Vă doresc lucrări, Doamne ajută, și să ne revedem cu bine. Dacă aveți dorință să veniți după masă la Școala Populară de Artă, mare majoritate dintre dumneavoastră sau cei care au fost mai des acolo vă pot ghida. Vă așteptăm cu mare drag și nu numai astăzi, și pe 14 la gala spectacolului în grădina Flori Multe și pe 15 la parada Portului Popular pe strada Domnului. Organizăm acțiuni culturale românești. Am fi bucuroși să fiți alături de noi. Vă mulțumim foarte mult!